De treci codii de aramă, de departe vezi albind și auzi mândra glăsuire a pădurii de argint. Pentru mine, asta este un spațiu abandonat. O glăsuire a unei păduri de argint. Și aici avem restaurantul Clubul Neon. Și am găsit eu că spune aici pe Socialist Modernism, din Eforie Nord, da? E construit în 1957 de arhitect Cezar Lăzărescu în Stopler a Solari Grimberg. Este o oază de abandonisment superb, ca înainte. Plăcintă. Bine, este și un ușor miros de treabă mică, treabă mare, dar trec peste doar ca să văd aceste fonturi de dinainte cu cafea naturală, prăjituri, cafenes, cofetăria Neon. Bine, astea sunt niște intervenții de prin anii 90. Astea nu cred că sunt neapărat comuniste, mai ales că pe sus, că eu am fost înainte pe sus, am găsit niște facturi aruncate pe acolo, 95. Și aici pare a fi una. Notă de recepție și constatare diferențe. Asta este din 92. Subsemnații membrii Comisiei de Recepție au procedat cartofi. O notă de recepție de cartofi. SC Diana Neon SRL. Lei. 10.134. Cartofi. Bun. Neinteresant. Sau poate. Însă, iată ce vine aici. Eu nebunesc când văd ce e aici. Aș face un mare club funcțional, lăsând lucrurile așa. Bine, aici mai trebuie adusă niște marmurică, dar iată. Un spațiu imens. Absolut imens. Asta cred că era intrarea principală, că eu am intrat undeva prin spate. Că, na, nu cred că e voie să fiu nici aici. Pot să-mi iau o cară, dar și prin față e voie. Văd că mai vine lume, ceea ce pe mine nu mă încântă momentan. Grup. Dar foarte frumos cu această chestiune. Dar să văd firma, mamă, era să alunec pe o din aia, să-mi rup și gâtul în explorarea mea de abandonisment. Poate e un semn că ar trebui să las în pace abandonismentul. Să vină investitorii să se ocupe de dânsul și să nu-l mai explorez eu. Mai bine mă duc să explorez niște munți. Dar am aici munții de neon. În pădurea de argint. Iată-l. Iată-l, restaurant Neon. Neon. Confort. Ia uite ce cadrane. Astea-s din lemn. Pardoseală. Ce? Nu era să cad, am alunecat pe ceva, dar nu am căzut, m-am redresat. Da. Aha, aerogara Otopeni, da. Arcadele, are dreptate, domnul. Arcadele. Semnătura domnului Cezar Lăzărescu. Un Kent. Asta e mai nou. Factură, dar nu asta. Era ceva cu Maradona, wow! Maradona, ziar și DVD 11 lei. Asta este nou, nu e bun. Iată! Aici avem acces în bucătărie. Bucătăria. Încă un spațiu aici. Printing Team SRL Timișoara scrie acolo. Nu știu ce-o fi fost. Și această bucătărie, aici am văzut prima factură, din 95, brânză topită, 25 de bucăți. Faitar, DVD Vas, între timp s-a schimbat și societatea comercială.
Corn magic. Exista deja cornul magic. Super. Și aici spațiul fostei bucătării. Unde a fost luat tot, dar au rămas dalele cu zarzavat. Faianța cu zarzavat. Iată. Și aici presupun că stau niște oameni, nu știu. Mai bine îmi țin gura că o să-mi iau omor de la dânsi. Da, iată au și eu căsuța aici. Și am găsit o hârtie de 500 de lei. Vechi. Neon. Din 98. Un borderou de încasări și vânzări. Și pe lângă acest borderou avem și carne fiartă, spațiu în decădere, o oglindă. Am strălucit și mi l-am pus special pentru neon. Și aici era ceva, un spălător, cred. Punct de igienă individuală cu tot cu săpunieră. De aici cred că se servea mâncarea, veneau chelnerii pe acolo să o ia. Ramă. Un borcan. Roșii în bulion, fabrica Buzău. Ar fi interesant să produs fără conservant. Acid citric. Și aici este un punct de dezasamblare mașini, se pare. O sticlă cu chef de viață. Iată. E chef de viață pe ea. Dar spațiul acesta este de o generozitate rară. Eu mă întreb, de ce nu aduce toate tarabele, așa cum e el? De colcăie prin centrul eforiei, aici. Să nu mai stai așa înghesuit. Pe stradă să poți respira și să fii aici, să duci taraba aici. Nu? Aici cred că era subsolul, unde pare de-a dreptul insalubru. Nu mă voi aventura. Aici mai este un salon. Mă întreb dacă sunt șanse, Florin Ilie, să pice ceva peste mine, de structură. Mamă, dar cât de mare e spațiul ăsta. Nu se mai termină. Aici o fi fost un soi de discotecă? Bilet prestații, lei 25, regim special, păstrați biletul pentru control. Importator mașini de spălat, Universal, CH, SRL. Wow! Alba Lux. Universal. Dar e extraordinar de amplu spațiul ăsta. O mică draperie. Ușile le-au luat pe toate, oare ce-or fi făcut? Nu, doar au împins-o. Uite, niște oameni și-au făcut pe aici veacul cu berici. Coniac Drobeta. Sunt și alți căutători de abandonismente, în afară de mine. Dar cred că de nevoie. Mi-e și prins spărtura. Și acum mai merg și pe afară puțin. Cezar Lăzărescu, un guru. Am găsit un trofeu. Wow, mamă, Viorela exploratoarea, nu pot să cred. Ia. Pentru mami, ce frumos. Să vedem ce mai avem pe aici.
Da, lumea pare încântată de trofeul meu, dar spațiu... Wow! E superb! S-aude muzică populară. Oare acest spațiu s-ar fi pretat la a fi un cămin cultural? Unde să se facă spectacole populare? Sudorom, producător boilere hidrofoare. Nu știu cât eu n-am fost în viața mea în acest loc până acum. Îmi place că e așa abandonat. Iată, am descoperit și sursa. Aici posibil să stea oare niște oameni ai străzii. Vai, de-a dreptul decrepit. În fine, probabil fascinația mea pentru abandonismente de genul e dată de dispariția unor feluri de a fi și de a face din copilăria mea. Plus obiectele. E că a fost o ruptură mult prea brutală. Tot ce știam eu în primii ani de viață s-a transformat într-o zăpăceală. Pe urmă, a dispărut cu totul. Da, comunismul înlocuit de capitalism, capitalismul era ăla. Talibani, capitaliști. În fine, au rămas spațiile acestea, cât ori mai dura și ele. Dacă vor fi transformate, dacă vor pica cu totul, rămâne de văzut. Câți imigranți vor veni în România, că cum suntem pe spor natural negativ. Terasa Neon. 57. Câți ani sunt? 60 de ani. 60 de ani de la inaugurarea acestui loc. S-a pierdut în 60 de ani. Neon. Foarte hipsteresc.